În următoarele situații ar trebui să taci. Când cineva încearcă să-ți spună ce simte, pur și simplu taci. 2. Când toți vorbesc peste alții, pur și simplu taci. 3. Când cineva nu te lasă să termini, pur și simplu taci. Oricum nu vor să asculte. 4. Când te cauți pe tine însuți pentru un răspuns, pur și simplu taci. 5. Când trăiești un moment frumos, pur și simplu taci. 6. Când tensiunile cresc și cuvintele ar putea escalada conflictul, pur și simplu taci. 7. Când asculți sfaturi sau povești de viață de la cineva mai înțelept, pur și simplu taci. 8. Când ești martor la o nedreptate și cuvintele tale nu ar schimba situația, pur și simplu taci și caută alte moduri de a ajuta. 9. Când simți nevoia să te lauzi sau să te compari cu alții, pur și simplu taci. 10. Când îți